Bună ziua! Unitatea numărul 1 din cadrul topicului 6.4, calitatea mediului, monitorizarea aerului. Această unitate, curs, va prezenta următoarele: cerințele specifice de prelevare și pregătire a probelor de aer ambiental, atmosferic, metode analitice standardizate disponibile pentru determinarea poluanților prezenți în aerul atmosferic, reglementări europene pentru evaluarea calității aerului ambiental. La finalul acestei unități, studenții vor fi capabili să descrie modul de determinare a compușilor toxici prezenți în aerul atmosferic, să utilizeze reglementările în vigoare despre concentrațiile limită acceptate ale poluanților din aerul atmosferic. Pentru acest curs vor fi de interes următoarele tipuri de probe de aer: aerul atmosferic la nivelul de emisii, adică componenta gazoasă cu particulele materiale în suspensie. Mai sunt de interes în studiile de monitoring și probele de aerosoli, picături de ploaie, probe de nori sau fum. Emisiile gazoase nu fac subiectul acestei unități. Colectarea probelor pentru monitorizarea aerului. Se pune problema reprezentativității probelor de aer, având în vedere faptul că aerul este o matrice complexă cu variații ale compoziției și heterogenității. Pentru același loc, concentrația poluanților atmosferici poate să difere odată cu modificările condițiilor meteorologice, vânt, temperatură, presiune, precipitații, umezeală. Ca urmare, este important să se asigure reprezentativitatea probelor de aer prelevate. Cantitatea de probă care trebuie prelevată depinde de concentrația minimă de poluant care trebuie detectată, adică de sensibilitatea metodei analitice. Astfel, s-ar putea ca volumul de aer prelevat să se determine prin încercări. De exemplu, pentru determinarea concentrației poluanților ar putea fi necesari 10 metri cubi de aer. Instrumentele, dispozitivele disponibile pentru prelevarea probelor de aer atmosferic pot fi de două categorii în funcție de modul de măsurare. Stațiile de monitorizare automatizată sunt prevăzute cu instrumente de prelevare continuă, cu citire directă, care furnizează informații despre nivelul de poluare în timp real. Instrumentele de prelevare a probelor care se vor analiza în laborator pot fi vase speciale din sticlă, teflon sau oțel, pompe și filtre pentru prelevarea particulelor în suspensie, tuburi sau cartușe cu sorbenți. Prelevarea pasivă și activă a probelor de aer. Instalația corespunzătoare prelevării pasive este prevăzută cu un material absorbant. Durata prelevării variază între câteva săptămâni și câteva luni. Pentru prelevarea activă, pe lângă materialul absorbant, este utilizată și o pompă care aspiră aerul. În ambele cazuri, materialele absorbante sunt transferate la laborator pentru pregătirea probelor și măsurători.
Prelevarea și pregătirea probelor au loc pe baza unor procese fizice sau chimice. Procesele fizice implicate în sampling diferă în funcție de tipul de compuși de interes. Astfel, pentru compușii gazoși și cei nevolatili are loc adsorpția, adică preluarea lor pe materiale absorbante sub formă de coloane, cartușe sau filtre. Absorpția este urmată de desorpție cu solvenți sau termică. Pentru compușii volatili se utilizează condensarea lor în sisteme de răcire. Procesele pe bază de reacții chimice utilizează substraturi tratate cu diferiți agenți chimici sau se bazează pe derivatizare. Aceasta constă în transformarea chimică a poluanților de interes în compuși cu proprietăți noi. Etapa de transformare chimică este apoi urmată de procese fizice pentru aducerea probelor sub forma lor măsurabilă. În continuare vom prezenta parametrii de calitate ai aerului atmosferic reglementați prin Directiva Uniunii Europene numărul 50 din 2008, modificată cu Directiva 1480 din 2015. Cele două se referă la evaluarea calității aerului înconjurător. Următorii parametri de calitate sunt urmăriți în stațiile de monitorizare: dioxidul de sulf, monoxidul de carbon și ozonul, plumbul, benzenul, oxizii de azot, care reprezintă suma volumetrică a amestecului de monoxid și dioxid de azot, exprimată în echivalent de miligrame de dioxid de azot în metru cub de aer. Particulele materiale, PM10 și PM2,5, care reprezintă particulele cu diametru aerodinamic de 10, respectiv 2,5 micrometri. Conform Directivei 50 din 2008, parametrii de monitorizare a calității aerului au prevăzut praguri de evaluare diferite cu valori limită superioare și inferioare. În tabelul următor sunt redate doar cerințele de evaluare specifice fiecărui indicator de calitate, nu și valorile limită acceptate, adică pragurile. De exemplu, oxizii de azot se evaluează atât ca medii orare, cât și ca medii anuale, în timp ce plumbul și benzenul se evaluează ca medii anuale. Metodele standardizate de determinare a parametrilor de calitate, tot conform Directivei 50 din 2008, sunt trecute în tabel. Standardele sunt norme europene, notate EN, și au la bază diferite metode analitice. De exemplu, PM10 și PM2,5 se determină gravimetric, plumbul prin spectrometrie de absorpție atomică, iar benzenul prin cromatografie gazoasă. În afara indicatorilor prezentați, în probele de aer se mai pot determina și alți compuși de interes pentru calitatea aerului, mai ales pentru studiile de monitorizare pe bază de proiecte de cercetare. Astfel, pot fi determinate diferite specii, compuși anorganici sau organici cu mase moleculare mici sau medii prezente în aerul atmosferic, de exemplu, gaze anorganice, oxizi de azot, oxizi de sulf sau oxizi de carbon, ozon, compuși volatili, anorganici sau organici, compuși nevolatili, adsorbiți pe particule solide, dintre care și o parte din poluanții organici persistenți, compuși solubili în apa atmosferică,
precum anioni anorganici, azotat, azotit, sulfură sau clorură, anioni organici, formiat, acetat, cationi metalici. În afara metodelor analitice standardizate, reglementate pentru anumiți parametri de calitate, sunt aplicabile și alte metode analitice și pentru alți poluanți de interes. Astfel, în laboratoarele de analize se utilizează și metodele standardizate, conform reglementărilor, dar și cele nestandardizate, disponibile și acceptate. Ambele categorii de metode analitice fac subiectul validării și acreditării laboratoarelor conform standardului specific ISO 17025 din 2005, revizuit în 2017.